La concordă de zi este sondajul care deja a început din partea Partidului Național Liberal în județul Călăraș. În principiu, Partidul Social Democrat va face acest sondaj. Am avut discuții și vom avea șansă discuții la nivel de conducere a organizației. Iar sondajul va începe în foarte scurt timp de către societatea sau Institutul de Sondare contractat de către Partidul Social Democrat. Cine este? În momentul respectiv suntem în negocieri cu două institute, și anume cu Avangard sau CCSIU. Și vă spun sincer, oferta care este cea mai bună financiară, în momentul în care Partidul Social Democrat nu are bani, va câștiga din partea noastră să facă sondajul în județul Călăraș. Deci avem două posibilități. CCSIU și Avangard. Dar sondajul nu se efectua între 15 mai și 15 iunie? Nu, nu, nu. Sondajul, așa cum a spus și Victor Ponta și cum au spus Victor Ponta și Lina Dorescu, perioada de sondare era 15 mai, 15 iulie. Iulie. Da, la alegere. Bun, în ceea ce privește sondajul, indiferent de rezultatul sondajului, indiferent de faptul că regulile jocului s-au schimbat în timpul jocului, în ceea ce mă privește, am o datorie pentru cetățenii din Călăraș, pentru membrii și simpatizanții PSD, pentru poporul PSD. Îi asigur că PSD reprezintă o forță în județ și că vom conduce acest județ pentru binele locuitorilor săi. Vă repet, eu nu ne-am plecat niciodată vreo promisiune. Nu am intrat în politică, așa cum am mai spus, pentru afaceri sau pentru gloria personală. Eu am un nume, am o situație financiară bună, am intrat în politică pentru binele românilor. Am forța necesară, și cu ajutorul dumneavoastră vreau să transmit acest lucru, să demonstrez călărășenilor, și nu numai călărășenilor, ci poporului PSD-ist, că putem să câștigăm suficiente posturi în administrație și astfel să le oferim o viață mai bună. Indiferent de jocurile de culise, personal sunt o forță și organizația PSD este o forță la nivel de județ, nu mă sperie nimic și nimeni, nu mă sperie nicio confruntare. Am intrat în politică și am venit în județul Călăraș și m-am atașat în echipe de PSD-iști convinși ca să câștigăm împreună. Și eu personal voi câștiga pentru ei. Un alt punct pe ordinea de zi este călătoria mea în Statele Unite. Nu a fost un concediu. A fost o călătorie în scop lucrativ în care s-a făcut lobby la cel mai înalt nivel pentru România, iar eu personal cu pregăzire pentru județul Călăraș. Ne-am întâlnit cu agenții guvernamentale în ceea ce privește zona de proiecte. Eu am făcut lobby pentru județul Călăraș pentru anumite proiecte din județul Călăraș. Ca răspuns, sunt interesați de zona agricolă și de zona turistică și de zona și de canalul Dunărea București. Am lansat o invitație oficială ca o delegație formată din oameni de afaceri americani, șef de departamente din Departamentul de Stat și nu numai, să vin și bancher, să vină în județul Călăraș. Am primit răspuns, vom fi vizitați alături de București în luna septembrie. Delegația oficială care va merge inclusiv la guvern și la oficialitățile din județul Călăraș. Până atunci, eu sper să ne pregătim printr-o bună colaborare între noi ca și organizație, dar și președintele Consiliului Județean, primarii din acest județ, ca să punem pe hârtie un plan și o strategie economică pe care zic eu că putem să-l reprezentăm. Un alt punct și ultimul pe ordinea de zi, așa cum poate ați aflat, voi aduce în județul Călăraș, încă data nu s-a stabilit pentru că așteptăm răspunsul oficial referitor la data din partea Guinness Book, vom face la Călăraș cel mai mare borș de pește din lume. Am primit toate coordonatele, inclusiv câți litri de apă și toate cele, bucătează parte și aș vrea să fie o acțiune de mediatizare
a județului Călăraș și a municipiului Călăraș la nivel național și nu numai. Voi invita inclusiv presa internațională la această acțiune. Și eu sper cu ajutorul dumneavoastră să iasă o acțiune lăsând la parte orice coloratură politică pentru municipiul Călăraș și pentru județul Călăraș. De ce v-ați oprit la Borșul de Pește? Pentru că aici am mâncat cea mai bună ciorbă de pește în Călăraș. Dacă va fi oficializat de decât în Călăraș, cine va fi trecut acolo? Cel mai mare borș din lume făcut de O să iau legătura cu primarul Dragu și nu numai de către călărășeni. Deci nu va fi organizația PSD Călăraș pentru că nu vrem să-i implicați. Mai există în cartea de bordură un alt borș făcut în altă parte? Vă spun sincer că nu știu. Ei mi-au dat toate coordonate. Există ciorbă de burtă, cea mai mare ciorbă de burtă. Că mă gândesc că dacă oricât l-am face o cuie cel mai mare, dar virtuală. Și cu câteva zeci de grame plus tot o să fie cel mai mare, că asta e ambiția noastră. Important este să aducem mediatizare pe municipiul Călăraș, așa cum s-a adus cu cel mai mare cărnar la București și București, cum s-a adus pe ciorba de purtă și toate cele. Va fi un ceaun mare de peste 100 de litri, bucătarii numai de aici, din municipiul de județ, m-au cerut și cât pește la litru de apă. Peștele o să fie oceanic sau de Dunăre? O să fie numai peștele nostru de aici, din Dunăre și am plecat din cele 172 de lacuri. Să vedem cine o să aducă peștele cel mai frumos. Și ceaunul unde? Încă ne-am stabilit, trebuie să vorbim cu administrația locală ca să vedem. Sunt în centru, pe Europa foarte multă lume, copii da, de la copii, unde la am găsit deja. Unde? Este la București, este cel care ne-l va da o societate care a făcut cea mai mare ciorbă de burtă din lume. Și l-am găsit peste 1000 de litri de apă. Și cum costă închirierea? Nu costă absolut nimic, pentru că patronii societății Scania sunt amici mei și mi-l dau pe gratis. Și le plătești ingredient. Aici este o... un astfel de eveniment este organizat pe sponsorizări. Sponsori care vor fi afișați la acest eveniment. Eu vin corez. Eu vin apă. Cu mare drag, deși nu vrea să participe la acest eveniment, sunteți invitați cu toții. Am spus, este o acțiune a călărășenilor și nu o acțiune Marea Vizieși sau o acțiune Partidul Social Democrat. Totodată am rămas dator cu data organizării Miss Univers și evenimentul caritabil. O să vă trimitem în zilele următoare printr-un comunicat de presă, pentru că fiind plecată în America și nu se putea muta această delegație, această vizită, a trebuit eu să mut organizarea celor două evenimente. În orice caz, sunt extrem de mulțumită. 6 companii la nivel multinațional mi s-au alăturat în acest demers și vă spun foarte sincer că au fost interesați în special de cele două secții de pediatrie, a Spitalului Județean, de secția de pediatrie a Spitalului Municipal din Oltenița. Au mai fost interesați de către laboratorul de chimie al liceului din Lecliu Gara și, bineînțeles, de cele 5 burse pe care le vom da prin Universitatea Română Americană celor mai buni, să zicem, 5 studenți din Călăraș. Deci mă bucur foarte mult, inclusiv până la ora actuală sunt 100 de bilete la acest cubani, la acest eveniment. În jur, prețul 100 de euro. În jur de 80% biletele sunt vândute. Și vă mai spun că sunt vândute oamenilor de afaceri din Călăraș care chiar au vrut să participe. Dacă până anunțăm data se va lărgi numărul, încercăm să mutăm poate chiar locația, să facem un număr mai mare, pentru că avem foarte multe solicitări. O să vină în concert în evenimentul respectiv chiar un nume sonor românesc, care va delecta prezența în seara respectivă. Bun. Cam așa au fost de spus. Vă rog să participăm într-un dialog. Dacă m-ați votat proiectul de dublare a funcționat.